la un nou episod. Astăzi ne jucăm cu prietenul meu, Edward. mai bine zis, Edward. Vedeți și voi numele lui. Suntem împreună. O să facem astăzi un videoclip în care o să-l bate pe domnul nostru Dragonaș. Așa-i? Exacto. Bun. Și o să sărim imediat în portal. Ești pregătit? Cum să nu fiu eu pregătit? Sunt pregătit de orice, mă. Dar trebuie să ne Bă, dăm dar cu tu știi că survival. noi suntem pe creativ? Da, asta mă uitam eu. Da, scuzați-mă că sunt pe creativ, dar din păcate eram pe creativ. În fine, să sper că n-ați Gata. văzut nimic. Hai. Să mă dau și eu. Te-am dat eu, nebunule. Ha, Mai dat? Ah, da, Da. mai dat. bun, sunteți pregătiți? Să... În 3, Da, suntem. în 2, în 1 și... Și, A, era ciudat. Ok. da, Ce ne-am luat ți eu? s-a blocat și ție. Da, mi s-a blocat, adică eu umblam prin... O să vezi pe filmare, eu umblam efectiv prin... Da. Vino pe aici. Da, asta eram și eu, Uite așa ce mi am luat se de aici. întâmplă. Gata, abonații, Bă, da. nu, stai. Dăm Hai. și mie. Dar Hai păi, că- uite, tu îmi dai aia și eu îți dau în schimb, uite, Nu mă reușești? eu sunt cu ulen. Cred că să ne dăm în Activision. Da, te-ai gândit să ne facem un pickaxe? Bă, nu m-am gândit. M-am gândit fix acum. Vrei să ne dăm până Activision? Ce fost aia? Bă, ce Bă, asta? stai să dau aici, stai să-mi dau aici. Ce asta, mă, nebunule? Ce asta? Nu știu ce. Get, cam așa era ăsta. Get. Sau nu, cum era bă aia de îți dădeai, îți dădeai iteme. Cum era? Fil? Nu știu, nu prea am folosit comanda asta. Bă, ce pămpălău sunt. Stai mă mai da. Bă, ce Aoleo, știi că noi... Aoleo, tu... Cum mergea ăsta cu... Elea care zis că nu mai merg butoanele alea. Cum faci? Știi? Păi dai fil, spațiu și o să-ți apară acolo, una, două sau trei. Trei, două sau una. Da, mă Știi? rog. În fine, asta facem altă dată. Astăzi ne batem cu domnul Dragonaș. Mă scuzați că tușesc pe videoclip, sunt un pic cam răcit, dar... Aia e. Cum era, mă? Era... Stai, sabie. Nu așa comanda asta. Sincer, nu mă pricep, dar acum, din păcate, nu mai putem să facem nimic. Bun, ce mai înconjurăm, mă? Bă, alo! Hai răbdare, mă. Bă, că trebuie să... Ce faci, mă? Dau o comandă aici. Să ne dai pickaxe? Nu, mă. Să nu zici că bagi 1000 de TNT-uri. Asta? Tu vezi cum se vede? Da, știi, ciudat. Hai să bem lapte. Eu beau lapte că nu-mi place. Da, eu unde să sparg cristalele până bei tu laptele. Bă, da. Stai să ne... Bă, Bă, hai să dăm și în nu dragă. e cum mă dau eu după, jos. Bă, dar noi nu i-am gândit să ne luăm o sticlă cu apă. Dar nu mai știu cum era comanda aia, că am nevoie de o sapă, că nu mai știu pe cum să mă dau jos. Da, da, eu știam o comandă. Cum să-ți dai un iteme? Eu Las nu faci. știu comanda. Bă, unde-i dragonul ăsta, bă? Tu ești pe peaceful acum. Nu, da. Uite dragonul. Suntem pe peaceful. Da. Bă, stai mă cu minte. Stai că dau un dragon. Stai că... Bă, dragonul e acolo? Unde-i, bă, dragonul ăsta? Papa, îmi dau de mine. Unde-i, bă, dragonul? Hai să vedem cum Da. aici. Hai că... Eu știam că vine aici, pe ăsta. Pe acolo vine, dar are cristalele astea și trebuie să le spargem pe toate.
Bă, dar Trebuie să spargem o și m-am prins. Ok, un cristal l-am spart. Bă, dar vine drag, ai spart ăla. Da. Am spart 2 cristale. Ai spart 2? Păi de ce nu vine dragonul? Pentru că trebuie toate sparte și el va veni, dar degeaba, pentru că va fi respawnat. Bă, să-mi spui că am dat la infinit ăsta. Am, dar mai avem decât 2 minute. Bă, nu știu ce să zic, dar eu mă duc. Fii atent. Eu mă duc, fac aici ăsta. Hai că ia să-ți la cristalul. What the... Se zguduie imaginea, nu știu ce am. Stai un pic că eu n-am nimic în invent. Nu mai am blocuri. Mai trebuie puține. Văd un cristal. Stai că văd un cristal acolo. L-am spart. Ce viba? Bro, Da. e ciudă la asta că mi-am spart cristalul. Normal. Da, nu pic. De la înălțimea, teleportează-te la mine. Hai mai las-o, nu din nou. Trebuie să-mi dau TP la domnul Eduard. TP Eduard. Bă. Mă, ce? Dai și mie blocuri, bă. Nu mai am pentru mine, dar pentru tine. Eu mai dau. Stai că mi s-a descarcat laptopul. Dați un pic. Brois, auzi-mă la mine. Brois. M-am matat. Haide, bă, bagă-te. Așa. Bun. Hai că sunt pregătit. Bă, da, fix asta știi să faci. O să iau de la tine niște blocuri, te super. Nu. Mai trebuie. Hai, bă, tu știi ce înalte sunt astea? Păi da. Din păcate. Uite, ăsta o să ne trebuiască. Bă, mai trebuie încă. Hai, bă, lasă acolo, nu m-am gândit eu să-mi iau ce blocuri. Hai, mă, lasă. Bă, nu s-a gândit, bă, tu ce-ai gândit? Bă, dar de ce nu te-ai gândit să ne luăm niște blocuri mai multe? E, măcar am carne la mine. De ce carne asta? Carne friptă. Friptă carne. Bă, dar tu mai dragonul puțit. Da. Ai pat? Bă, fii atent. Unde ești? Nu ai cum să mă vezi. Vine dragonul. Mă, să-mi bat! Bă, dar tâmpit sunt. Dar eu puteam să-l bat. Tu știai că dacă îi spargi cristalul, când el își ia de acolo ce vrea el, că se energie, el o să ia damage?
Da, dar de cum îl lua? Stați un pic, abonaților, că o să stau un pic AFK ca să îmi caut aici niște tutoriale. Niște tutoriale. Stai mă cu minte. Bă, tu te-ai dus acolo să spargi cristalul și măcar nu l-ai spart. Bă, dar dacă era gard acolo... Stați un pic că trebuie să caut aici pe YouTube ceva cum să ne... Cum Minecraft. Să... Hai că m-am dus la costan. Ok, hai că am scris give, ceva cu give, ceva așa. Hai să scriem give Aron. Era să dau drumul la shift și eu sunt la o înălțime de dacă am căzut, la revedere. Nici măcar nu văd pământul. Aron A give. Dar eu am luat ultima fandaing, că asta, la mine eu am luat ultima fandaing, de la mine nu prea e problemă. Știu că, abonaților, știu că nu. Bă, ați văzut că eu am pus apăs W, am pus atare în greșeală și efectiv am ajuns aici la fix. Dacă am dus. Papa, Bă, da, unde e? Mă înțeles, dar unde e, bă? Da, o să-mi trebuiască mai mult. Bă, sincer, am trăit niște blocuri. Da, bă, cu minte, bă. Păi eu sunt... păi mai bine scriu. Mai bine scriu... Stați un pic, cum era cu 2 puncte? Bă, pe ce tastă e ăla cu 2 puncte, că am uitat. Gata, am găsit. Lângă ce? Lângă L. Lângă L? Păi, știu asta, dar că e și aici. Haide, bă. Cumva am niște cristale că nu le-am spart. Gata, am găsit. O să fie Minecraft pickaxe. Bă, cum se numește pickaxe-ul în engleză? Cum se scrie? Pix. P-X? Da, Pix. Pickaxe. Bă, sincer, nu știu cum se scrie pickaxe, o să trească să mișcăm fără pickaxe. Uite la damage-ul. Bă. Știi ce, mă? Și mă lasă încolo de treabă. Eu se regenerează, dar de unde? Ai un cristal pe acolo. Cât am făcut? Doar 14 minute. Are un cristal. Bă, dar tu măcar ai spart cristalele? Bă, nu. N-am spart niciun. Am spart doar unul doar. Și el și-a făcut tururi ca să mă dea pe mine în eroare. Nu înțelegeam de ce. Bun, vreau să mă dau pe game creativ ca să ne luăm amândoi un din ăsta. Un pickaxe. Nu trișez. Doar că nu avem pickaxe, că nu suntem proști încât să nu ne luăm pickaxe.
Așa Ba e? da. Bă, da, tu ai spart toate cristalele. Stai să mă dau totuși pe Nu, unul la asta pentru că am bazat pe tine. mod survival. Nu. Bun, creativ. Nu trișez, doar că vreau să post. Între ecrane că trebuie de aici pickaxe. Aici e pickaxe-ul. Unde este? Ok. Și aici poate schimbă asta la animale. Nu are sens. Ce să schimb? Ok, hai să ne dăm pe game mode survival. Bun, hai că ne-am făcut și pickaxe-ul ăsta să mi le aranjez în inventar. Hai mă, toate sunt pline. Ce nu? Hai că să nu. E o folie. Hai, lasă-mă, taci. Așa. Nu m-am gândit și eu să-mi iau aici în ăsta. Ai spart toate astea? Nu. Ai niște blocuri. Asta că eu sunt prost, că eu am pickaxe la mine. Bă, am 12, trebuie să iau câteva. Trebuie să vin să te ajut. Am mama ta. L-ai speriat. Da-mi o flegmă. Câte blocuri îmi trebuie? Tu unde n-ai construit? Ce să fac, mă? Să construiești, unde n-ai construit? Le-am spart pe toate, nu vezi că ăsta nu mai ia... Nu-ți mai ia viață. Dacă-s bun. Bun. Hai mă, tu faci mișto! Eu m-am urcat aici degeaba. Te cam degeaba. Le-ai spart pe toate zi. Nu știu dacă le-am spart pe toate. Eu cred că le-ai spart pe toate. Pentru că văd că nu mai își face viața. Bă, dacă, fii atent, dacă ne luăm niște paturi, își dădea singur niște viață. Stai că vin să te ajut. Eu stai un pic. O plecat? Da, cât de ți-a dat? Eu? Da. Trebuie să vin și eu. Bun. Dă-i. Tot în tine. Of. Du-te mă de aici. Bă, dar nu băga și jos acolo, că știi că o să strice. Nu băga, că o să strice portalul. Așa e. Mai bine fă, uite așa. Și o să mă pun, uite, aici. Dacă se supără. Hai mă, vin odată. Hai, putoare. Unde fugi, mă? Unde fugi? Nu pot să dai calcul, e prea rapid. Aoleu. Ți-am tras tot în tine? Nu. Cred, nu. Mamă ta. O, scuze. Bă, Bă, dar n-am tras intenționat. Ena.
Vină sus, că te... Vine, dragonul. Wow! Am picat jos. Aoleu. Rezolvat. Unde e ăsta, mă? Unde-i bă ăsta? Să vină odată. E, mama ta de... Pe dinozaur. Vezi că îți dă cu... din ăsta. Dar, ce Dar nu faci avem asta? dificultate. Să fac așa. Dar nu cu oricum o să What the- știi. Dar unde-i dragonul ăsta? Unde-i dragonul? Hai, bă, odată, unde ești? O plecat dragonul. Acum vine? Unde-i, bă? Nu, unde că nu... A, aici. Hai să vezi cum îți dă singur foc. Nu! Ce-a faci, făcut, bă? Ai atins ăsta. Da, tu știi că eu am o poțiune de poison? Eu am mai multe opțiuni de poison. Unde e, mă? Da, și pentru mine un subscribe, te rog, până vine totuși, până vine domnul Dragonaș. Bă, Dacă pune, dai bă, bine, foc, să vedem. Bă, pune, bă, focul ăla. Cred că o dați și voi un subscribe. Vine asta? Vine asta? A, vine. Fii că vine. Ține asta pregătit, fii atent că îi dau pe el, da? Nu știu dacă are efect, dar să sper că are. vrei să-mi dai pe mine. Bun. Hai de băiat. Am dat. Nu! M-a aruncat în sus, nu! A fost condamnat să cadă. Teleportează-te la mine. Da, iar... Bă, iarăși, mă. Teleportează-te la Dacă mine. nu are, să-i TP, hai, e doar România. Hai, România. Ce-a din greșeală, eu Nu, cu hai, hai, cadă hai. Hai, dă-i, mă, hai că sunt aici lângă tine. N-ai cum să... N-ai cum. Cum mă, am bătut dragonul de ori eu. Am fost aruncat și eu. Oh, tot timpul Fandying. Mersi. Bă, da, Mi se pare că dacă stai mult de vorbă cu el, te aruncă în aer. De că am avut tot timpul Fandying la mine. fii atent. Eu îți recomand când pleacă să nu stai unde. Eu îți zic să stai mai în spate. Hai că nu mai are multă Bine? viață. Da, parcă nu mai are așa multe. Uite, bă, o plecă la plimbare. Dar cred că dacă o dată asta, nu plec mai bine. Doar când pleacă poțiunea asta. Crezi și tu? Dar cred că de la porțiunea aia face chestia asta să ne anunțe n-am. Bă, nu cred. Hai că am luat un mod de gold. Și care e faza cu jocul ăsta așa online? Ce? Nu trebuie să... Nu trebuie să mă joc, Am să mă auzit. joc pe ranii mei, mă joc pe altcineva. Da? Da. Și Hai, hai, bă. Dă-i. Rupe-l! rupe. Aoleu! Stai să încerc să dau mie.
Punctul. O, am... Tu ai făcut. Da, am Da, dat, și am dat. dat un... Am dat în același timp, doar că eu deja făcusem punct ochit, punct lovit. Am văzut că s-a dus două. Totuși, cine a făcut asta? Eu am făcut. Și eu am făcut-o. Pentru că el mi-a mai apărut pentru că deja făcusem chestia asta. În caz că nu mă credeți, stai să mă dau aici să vă arăt progresele. Stați. Nu, hai. Progrese. Deci Eu până avem... atunci zic... Stop, bă, că imediat vine dragonul. Vreau să-i arăt că mai avem timp. Te când vreau să-l bat pe el. Imediat. Poți să... Da, după ce... Fii atent, le arăți când... Vezi că vine, vezi că vine, vezi că vine. Nu nevoie doar de câteva hituri și gata. Am eu mănâncă, n-are ce acum. Ești nebun cum a aruncat. L-am omorât, l-am omorât, l-am omorât! Bine, bă! Urâtule! Puncte! Să level. Cât level ai? Ok. Tu ce level ai? 52 tu? Eu am 46. Bravo. Mai ieși în portal. Bă, vrei să luăm oul? Da, nu poți să-l iei că se teleportează. Mai greu cu el. E greu? Unde s-o Uite la teleportat? aici. Uite la aici, mă. Uite aici. Vezi? Hai. Intrăm. Da, cred Bă, că dar nu astea mai în nu era o chestie de aia în care intrai în End City? Să iei litra și astea? Bă, nu știu asta. Bă, mă lași mi s-a blocat. Am terminat Minecraft-ul. Am terminat. Minecraft. Am terminat Minecraft-ul. Bun, ca asta